Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Astăzi vom vorbi despre ridichi de lună și vom semăna împreună ridichi de lună pentru recoltă de toamnă. Între timp puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant. Ridichile de lună fac parte din familia Brassicaceae, ceea ce înseamnă că ridichile de lună sunt rude cu toate culturile vărzoase, cu muștarul alb și cu hreanul. Aceste culturi care fac parte din aceeași familie, pe care le cultivăm de regulă în grădinile noastre. De ce este atât de important să știm acest lucru? Pentru că ridichile de lună nu se cultivă înainte sau după aceste culturi. Știm foarte bine că rotația culturilor, indiferent despre ce cultură este vorba, chiar dacă aceasta are o perioadă scurtă de vegetație, rotația culturilor este importantă pentru că reprezentanții aceleiași familii au aceiași dăunători și aceleași boli. Și ca să obținem recolte frumoase de orice cultură, trebuie în primul rând să respectăm rotația culturilor. În schimb, ridichile de lună se simt bine după roșii, castraveți, dovlecei, vinete, ardei, ceapă și alte culturi. După salată verde, de asemenea, se simt foarte bine. Ridichile de lună se pot semăna atât primăvară cât și toamnă, adică de la sfârșitul verii până în luna octombrie. Iată, de exemplu, am aici un soi care se numește Joana. Eu de regulă nu mă uit la soiuri când este vorba de ridic de lună, nu am avut probleme niciodată, de aceea nu am un soi preferat. De multe ori am fost întrebată ce soi prefer. Nu am soi preferat de ridic de lună pentru că nu am avut niciodată probleme. Ce vine, aia cumpăr. Și atunci, ce facem noi? Putem să ne uităm și pe plic, pentru că de regulă pe plic scrie și exact și perioada în care soiul respectiv se poate semăna. De exemplu, pe plicul meu scrie că aceste ridichi se pot semăna din luna martie până la sfârșitul lunii aprilie sau din luna august până la sfârșitul lunii octombrie. De regulă, ridichile de lună rezistă și la ger, adică la temperaturi scăzute, de la -2 la -5 grade. Ele rezistă la astfel de temperaturi și nu le se întâmplă absolut nimic. Asta înseamnă că ele sunt rezistente la frig. Și atunci când vorbim de cultivarea lor primăvară, atunci când solul deja are +4 grade, este de ajuns ca ele deja să înceapă să germineze. Totuși, temperatura optimă pentru germinare, dacă vorbim de temperatura solului, este +7 grade. Și de asemenea, ele se simt foarte bine când temperaturile minime sunt în jur de 10-12 grade minime. Dacă, de exemplu, în această perioadă, la noi, temperatura în timpul zilei este între 25-28 de grade, iar noaptea este între 13-19 grade, uneori depinde de zi și de noapte, atunci ele se vor simți foarte bine. Încă un lucru pe care trebuie să îl știm, mulți grădinari se plâng că ridichile lor înfloresc. Ridichile de lună sunt o cultură de zi lungă. Asta înseamnă că atunci când ziua este lungă, ele încep să înflorească. De aceea se recomandă să le semănăm ori primăvară de vreme, ori la sfârșitul verii, începutul toamnei, până în luna octombrie, iată cum este și în cazul meu, atunci când ziua este scurtă, pentru că de regulă ridichile de lună înfloresc când ziua este lungă și când afară este cald. Ele nu suportă nici căldură, nici atunci când ziua este lungă. De fapt, ele suportă când ziua este lungă, doar că ele deja intră în perioadă de înflorire și fructificare, pentru că va urma să formeze și semințe. Iar în cazul în care ridichile de lună au înflorit, știm foarte bine că nu le mai putem consuma, pentru că rădăcina se lignifică și cu siguranță nu se mai poate consuma. Care sunt cerințele acestei culturi față de sol, temperatură, umiditate și lumină? În primul rând, dacă vorbim de lumină, chiar dacă este o cultură care se simte bine primăvară și toamnă când ziua este scurtă, totuși ea trebuie semănată undeva unde are destulă lumină. Ridichile de lună se pot semăna și la semi-umbră. Am mai vorbit într-un video, am un video în care am vorbit despre acele culturi care se pot cultiva la umbră sau la semi-umbră și am spus că și ridichile de lună se pot semăna undeva la semi-umbră, dar dacă dorim ca ele să fie cât mai mari, atunci alegem un loc însorit. Iată locul pe care l-am ales eu acum. Este foarte însorit și ridichile se vor simți foarte bine. Și au și o semi-umbră de la alte plante care sunt încă în grădină. Am roșii, am ardei, am vinete și de aceea ele se vor simți foarte bine în acest loc.
De asemenea, dacă vorbim despre sol, solul trebuie să fie cât mai afânat. Uitați-vă, așa trebuie să fie solul. Iată, așa. Solul meu nu este săpat, știți foarte bine, eu nu-l sap, trebuie doar greblat, se poate puțin pregăti cu ajutorul unei sape sau iată am eu un flat cutter și în cazul acesta ușor îl afânăm, greblăm și atât. Dar dacă solul dumneavoastră este greu, dacă solul este lutos sau argilos, cu siguranță trebuie să faceți ceva cu solul dumneavoastră, pentru că nu doar ridichile de lună nu vor crește cum trebuie, dar și multe alte culturi. Despre asta am mai vorbit. De fiecare dată când am vorbit despre orice cultură, am spus ce soluri preferă o cultură sau altă. O singură cultură care se simte foarte bine în soluri grele, lutoase sau argiloase este varza albă de căpățână. În rest, majoritatea plantelor preferă soluri ușoare și afânate. De aceea trebuie să afânați bine solul înainte să cultivați ridichi de lună. Dacă vorbim de umiditate, trebuie să știm un lucru care este foarte important. Mulți grădinari se plâng că ridichile lor nu cresc și când încep să îi întreb ce fac și cum le îngrijesc, aflu că unii grădinari uită să le ude. Ei consideră că dacă le-am semănat, am văzut că ridichile au germinat și au și răsărit, cu asta s-a cam terminat grija noastră pentru această cultură. Nu, trebuie să le udăm în mod permanent dacă dorim ca ele să fie cât mai mari, cât mai crocante și cât mai dulci. Pentru că atunci când ridichile de lună nu sunt udate la timp și nu vin ploi, de exemplu în această perioadă la noi nu prea mai plouă, în luna septembrie nu prea mai plouat, atunci trebuie să le udăm noi și trebuie să facem în așa fel încât solul să fie umed în permanență. Dacă solul se usucă, atunci încep și ele să sufere și ca rezultat în interior se pot forma goluri, rădăcina se poate lignifica și atunci cu siguranță nu vom obține recoltă mult dorită. Și dacă de asemenea vorbim despre sol, acesta trebuie să fie bogat. De regulă, dacă cultivăm ridichile de lună acum la sfârșitul sezonului, se îmbunătățește solul cu îngrășăminte organice pentru cultură precedentă, adică acea cultură care s-a aflat pe parcela respectivă și dacă de exemplu vom semăna ridichele de lună în anul următor, atunci solul se pregătește din toamnă, adică după ce ați eliberat spațiul, da, atunci puteți să introduceți compost sau bălegar foarte, foarte bine descompus. Nu se folosesc îngrășăminte organice pe bază de azot, pentru că nici ridichilor nu le place azot în exces și ca rezultat rădăcina nu se va dezvolta foarte bine. Vom avea multe frunze, frunzele vor fi verzi și frumoase, însă rădăcina nu se va îngroșa, așa cum ne dorim noi și ceea ce de fapt noi așteptăm cu toții. Așadar, pentru obținerea ridichilor de lună mari, dulci și crocante, trebuie să nu uităm să le udăm la timp, solul trebuie să fie fertil, afânat, ușor, pH-ul solului trebuie să fie neutru, pentru că ridichilor de lună le place un sol neutru. Dacă aveți un sol foarte acid, atunci puteți, înainte să le semănați, puteți să folosiți dolomită sau cenușă. Despre folosirea cenușei am vorbit într-un video, puteți să vă uitați mai târziu, am să vă las linkul în descriere. Pământul este afânat, acum facem șanțuri. Ridichile de lună se seamănă la 1-2 cm. Așa că dacă șanțurile sunt puțin mai adânci, semințele le acoperim foarte ușor. Nu trebuie să le îngropăm foarte adânc pentru că o să le fie mai greu să răsară și sunt cazuri în care dacă semințele sunt semănate prea adânc, ele nu răsar deloc. De aceea trebuie să avem mare grijă. După ce le-am acoperit, dacă solul este uscat, putem să udăm solul ca ridichile, ca semințele să aibă destulă umiditate în așa fel încât să poată să răsară. Și cu asta procedura noastră s-a terminat. Dragi prieteni, ați văzut că este foarte ușor să semănăm ridichi de lună, apoi trebuie doar să le urmărim. Dacă la dumneavoastră nu plouă în perioada următoare, atunci puteți să continuați să le udați ușor, în așa fel încât solul să nu se usuce, ca ridichile să aibă destulă umiditate pentru o germinație bună. De regulă, ridichile de lună germinează foarte bine în proporție de 90, 95, 98% și semințele se pot păstra
până la 5, 6, chiar până la 8 ani. Se întâmplă dacă condițiile de păstrare sunt bune, dacă nu există schimbări bruște de temperatură și dacă semințele nu sunt umede. Dacă ele sunt păstrate într-un loc uscat, răcoros, atunci ele se pot păstra chiar mulți ani la rând și ele vor avea o rată de germinare foarte bună. Apoi, după ce ridichile noastre vor răsări, putem să le rărim dacă este cazul și lăsăm cam 5 cm între plante. Iar între rânduri, atunci când le semănăm, lăsăm în jur de 10-15 cm, în așa fel încât ele să se dezvolte bine și să nu se deranjeze reciproc și de asemenea să nu lupte pentru hrană, apă și lumină. Acest lucru deja îl știm. Ca și dacă vorbim de dăunători, dăunătorul principal al ridichilor de lună este buricele cruciferelor. Dar în această perioadă, la sfârșitul toamnei, de regulă, acest dăunător nu mai este activ și de aceea nu trebuie să ne facem griji. Dacă totuși observați că ridichile dumneavoastră sunt atacate de buricii cruciferelor, puteți pur și simplu să presărați cu puțină cenușă peste frunze sau puteți să folosiți biopreparate pe bază de Bacillus thuringiensis. Acesta este foarte bun împotriva acestui dăunător. Iată, dragi prieteni, așa se cultivă ridichile de lună. Nu este nimic complicat, important este să avem un sol foarte bine pregătit, iar apoi să avem grijă ca ridichile noastre să nu sufere de sete, să nu sufere de foame și de asemenea să aibă destulă lumină. Acest lucru este de asemenea foarte important. Iată, acesta a fost episodul de azi. Sper că am reușit să vă spun care pot fi greșelile făcute de mulți grădinari care se plâng că nu le iese recoltă de ridic de lună și probabil că deja ați înțeles, dacă ați avut până acum probleme, probabil că deja ați înțeles unde a fost greșeală pe care ați făcut-o dumneavoastră și de acum încolo veți avea doar recolte bogate de ridic de lună. Eu vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Dacă nu ați reușit să vă abonați la canalul meu, vă rog să vă abonați, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să lăsați un like la acest video dacă acesta vă este util și interesant. Iar eu vă doresc sănătate, spor în toate și recolte cât mai bogate. Ne vedem data viitoare. La revedere!